Doamnelor și domnilor, bună seara, bine v-am găsit la Raportul Economic. Sunt Alexandra Roșu, iar pentru această săptămână am ales să discutăm o temă de actualitate, ce au în comun actoria, economia și România. Iar pentru a trata acest subiect avem în premieră în platoul nostru pe domnul Darius Prodan, actor și manager cultural. Mulțumesc foarte mult, domnule Prodan, că ați acceptat invitația mea. Bună ziua, bună seara, oarecum să spun. Mă bucur foarte mult să fiu aici. Știu că sunteți foarte prins și foarte greu de găsit ca să ne putem intersecta, pentru că aveți foarte multe activități. Da, alerg între mai multe orașe, când aici, când la Sibiu, când în turnee prin țară, și de-aia e foarte greu să ne putem sincroniza. Da. Bun, vă propun în prima parte a emisiunii să discutăm un pic despre actorie și despre cum vă regăsiți dumneavoastră în calitate de actor în peisajul acesta economico-financiar actual, iar în a doua parte să povestim despre experiența dumneavoastră în calitate de manager cultural și parte de organizări de evenimente, să vedem merită să organizăm evenimente, nu merită, cât de greu este sau cât de ușor este. Pentru început, care au fost considerentele care au stat la baza alegerii teatrului ca și profesie? Că bănuiesc că a fost o căutare. Nu, nu? Chiar. Nu chiar. Nu chiar. Ca orice lucru frumos, a pornit dintr-o prostie. Da, o prostie frumoasă. Eram, cred că, clasa 5-a sau a 6-a și profesoara noastră de franceză ne tot vorbea. Eu eram un copil mai neastâmpărat, să da, spun mai așa. Activ, da, să mai activ. Așa. Și profesoara noastră de franceză ne vorbea despre teatru, despre actorie, despre... Se mai vorbește la ora de franceză despre aceste lucruri? Atunci, da, cred că era acum cât 10 ani. Da, da, da. Dacă... pe acolo. Și mi-a trăznit o idee atunci în cap, dar să văd cum reacționează. I-am spus, păi și eu mă fac actor. Eu până în clasa 6 nici nu m-am gândit la treaba asta. La 5-a, 6-a, deci chiar nu și mai crezi știu că acum. Te-a crezut? Și mi-a spus, tu și actoria! Ce aveți? Vaca și baletul, n-ai nicio treabă, tu cu cultura! I-am zis, ei, da? Și atunci m-a lovit ideea, m-a lovit o ambiție, pe care, doamna profesoară, nu o să-i spun numele, dar o și invit acum la spectacole, dacă dorește să... Acum nu știu dacă își mai amintește sau dacă... Da. Totuși, poate vrea să-mi facă plăcerea să vină, să vadă... Sau poate ne urmărește emisiunea și da. Se simte că a crescut un om, nu? Putem să zicem da, așa. Da, pe mine m-au ambiționat întotdeauna nu laudele, cât provocările, ceea ce e bine, pentru că într-un oraș ca Zalăul, de unde nu există o pepinieră culturală, nu există teatru, nu există cinematograf, nu există cultul ăsta a culturii, să-i spunem așa, nu sunt încurajate profesiile artistice, atunci, altfel, dacă nu mă încurajau provocările astea și negațiile, să-i spun așa, eu nu urmam niciodată. În familie aveți actori? Nu. Nu avem actori. Deci ești prima generație care a experimentat zona aceasta? Da, acum pe vremea lui bunicul, lui străbunicul, nu... Dar cred că nu sunt primul care are ceva de spus în sensul ăsta, dar pur și simplu cred că n-au avut ocazia, că fiind la țară, fiind... Nu neapărat. Oamenii de la țară au fost oameni care au dat, până la urmă, oameni foarte mari pentru România și pentru acest da, popor. Asta da, și există cazuri chiar și de la noi, din Sălaj, doar că atunci se spune că aveau alte priorități. Da. Spune-mi, Darius, dacă ar fi să te afli din nou acum în fața deciziei de a-ți alege o carieră, un drum în viață și dacă n-ar exista doamna profesoară de franceză, crezi că ai alege din nou teatru? Da. Eu am și spus că dacă ar fi să-mi reiau viața, până acum cel puțin, da, să-i dai reset, reset sau să-l reiau din oricare punct, eu aș face exact la fel tot ce s-a întâmplat. Deci n-ai schimbat nimic. Nimic și...
lucruri bune și rele, că fără eșecuri, fără astea nu înveți. Astea te duc mai sus. Am înțeles. Și crezi că asta este cheia marilor actori? Faptul că au reușit, au trecut peste greutăți, peste impedimente, peste eșecuri? Probabil că și acum nu știu care e. Cred că-s prea tânăr să vorbesc despre o cheie a marilor actori, dar... Adică, ca să fii actor, trebuie să eșuezi de foarte multe ori în repetiție ca să fii bun, să ai succes în fața oamenilor. Cred că aici ai mai puțină dreptate. Crezi că aplauzele sunt adrenalina de care, sau pe care îl ține în viață pe actor? E, acum... Adrenalina aplauzelor a publicului... Mituri, acum eu pot să vorbesc de mine... Nu-i... Simți ceva atunci când ești pe scenă și primești aplauze? Te bucur la aplauze și întotdeauna sunt un barometru, să spunem așa, al succesului spectacolului. Dar nu trăiești, acolo nu trăiește pentru aplauze. Actorul trăiește ca să trăiască pe scenă, să fie. Să se spune că se, actorul joacă și... Nu, actorul e. Pur și simplu e. Am înțeles. Cum poți să faci să ajungi să mergi mai departe și să nu cazi în capcana succesului? Că bănuiesc că mulți se pierd pe parcurs tocmai din acest considerent. Și vorbim de mulți tineri. Capcana de regulă. Succesului. Cred că există... De multe ori se poate să ai... Se și vorbești, să vorbesc unii... Mai ales în teatru japonez. Teatrul nou, de Zeami vorbește de două flori. Floarea tinereții, care e practic asta, când ai succes, din cauza faptului că tu ai ajuns să perfecționezi această artă, ci pentru că e un avânt tineresc, un elan, și care e normal. Te crezi imbatabil, te crezi tot știutor. Asta se întâmplă probabil în toate domeniile. Ei, și e foarte important ca atunci să conștientizezi că succesul ăsta e din cauza unui avânt tineresc și că încă mai ai multe de învățat, mai ai multe de pregătit și să nu te oprești din a face toată treaba de meșteșug, de... Cred că la... Despre asta e vorba, practic. Cum crezi tu, Darius, că se înțelege vechea generație cu noua generație de actori? Și cum simți că acum spui că mergi și în țară, bănesc că ai fost și în străinătate, cum simți legătura dintre aceste lumi? Că până la urmă par două lumi diferite, dacă e să ne uităm așa. Fiecare generație vine cu aturile și cu avantajele ei, da, și dezavantajele ei. Pe care putem numi veche generație și pe care o putem numi... Păi acum actorii de la 50 plus, spre exemplu, și acum vorbim de generația ta, cei care acum au ieșit de pe băncile facultății. Actorii de la 50 plus, acum e... Și care mulți dintre ei sunt cunoscuți, adică au deja un renume. Sunt discrepanțe între generații la 5 ani diferență. Eu am discutat cu la 5 ani diferență deja. Cu 5 ani mai mare, cu 5 ani mai mari, cu 10, cu 15, cu 20. Am pentru înțeleg. Că asta e o... Școala de teatru e o chestie vie, adică se schimbă în continuu. Am discutat cu actori și regizori de 70 ceva de ani, 80 de ani. Normal că atunci când erau peste 50 de ani, cam orice vârstă, adică mai ales pentru că eu cu mulți discutam în calitate de profesor, eu n-am respect. Dar, până la urmă, după ce termină această fază de pregătire, deci asigur că pregătirea nu se termină niciodată, dar dacă ajungi să ai succes, deja discuți altfel. Sigur că respectul rămâne, adică oamenii nu știu dacă e... Pentru că eu nu cred că generația asta veche s-a blocat în timp și a rămas acolo, pentru că actoria e o meserie la și zi. Și dacă s-ar teatru, fi blocat, cum ar fi putut să mai fie de actualitate și să fie aplaudați în teatru continuare? Teatru e viu, teatru e astăzi. Ori dacă vorbim de două generații, generația veche, care a rămas cu... Nu cred că se poate așa ceva, că altfel n-ar mai fi pe scenă dacă ar fi un teatru de ieri.
Și un teatru de nu prea există. Ți-am lansat această întrebare nu în ideea de a fi o capcană pentru tine, ci pentru faptul că, cel puțin în zona mea de business, eu fiind economist ca și profesie, și lucrând în diverse contexte, am ajuns la concluzia, vorbim doar despre mine acum, că tinerii, adică cei care sunt undeva până în 30-40 de ani, de regulă, sunt mult mai exigenți cu tinerii, cu noua generație, decât o fac cei care sunt cu o experiență mare în spate. Adică cei cu o experiență mai mare tind să fie toleranți și mult mai înțelegători cu cei care acum încep și intră în profesie. La asta am vrut în principal să mă refer. Da, acum... Adică te taxează mult mai repede cei apropiați de tine, deși ai considera că sunt mai pe o lungime de undă cu tine, decât cei care au deja o experiență foarte mare. Tu cum ai simțit lucrul ăsta? Da, eu cred că e și... Chiar cer scuze că am un lapsus. Cât ai mai puține cunoștințe, cu atât crezi că știi mai multe și ai tendința să judeci pe ceilalți, să le spui ce să facă, cum să facă. Ei, cu cât știi mai multe, cu atât îți dai seama că de fapt cât de puține știi. Oricum, ce am uitat să menționez, ce cred că există la generația asta veche, dacă îi să o numim așa, disciplina. Deci e o altă disciplină, nu că în alte generații, generații mai noi, n-ar fi această disciplină, dar vorbim disciplină care se întâlnește aproape la fiecare actor, nu la unul de cât. Și la noi tot timpul vor fi cazuri și vor fi, dar e o disciplină generală, e un alt punct de a lucra. Și oricum, mai mult decât atât, mai mult decât generațiile, diferă zonele. Adică, într-un mod se lucrează poate la teatru în Cluj, într-un mod se lucrează poate la teatru în Oradea, într-un mod la teatru în Sibiu, într-un mod la nu știu care teatru în București, pentru că până la urmă sunt Și viziunile sunt manageriale sunt diferite. Acum depinde ce își dorește fiecare manager transmită și să impună. Modul de a repeta, modul, deja ai un limbaj comun după un timp. Am înțeles. Darius, ești președintele Asociației Proteatru, din câte știu, din Sălan și sper să nu greșesc. Și acum, ca să legăm mai departe discuția noastră, cum crezi tu că poate fi revitalizat teatrul în Sălan și de ce ar trebui să ne aplecăm spre acest domeniu? Crezi că au nevoie cei din Sălași de teatru? Deci acum asta e o discuție să revitalizăm ceva ce nu există. Da. E complicat. Dar putem să înființăm, să creăm ceva ce nu există. Bun, și când ai pășit așa în lumea asta aceste asociații și ce îți propui? Că bănuiesc că ai niște perspective. Deci am înființat asociația undeva oficial, s-a înființat în august 2018. A, deci recent. Da, de un an și câteva luni. Bun. Dar am făcut cu această asociație, cu orice lipsă de modestie, am făcut ce nu s-a făcut până acum din punct de vedere teatral. Adică, bănesc că ați făcut evenimente. Ca număr de evenimente, număr de spectacole, calitate, spectatori, ateliere, deci am acoperit o zonă destul de largă. Ați reușit să intrați să vedeți dacă există o pepinieră în domeniul ăsta? Da. Discutăm despre toate. Primul gând a fost trebuie să facem un teatru în sală. Este un must? Sau? Da, este un must. Nu se poate ca să fie încă să mai fie reședințe de județ fără teatru. Deci, totuși de Zalău, care are, oricât ar spune alții că nu are populație, e prea mic, nu merge lumea, și le dau exemple. Păi de Turda sau le dau de alte orașe mai mici, ale cum? Păi ale au tradiție, că ale au teatru, nu știu cum. Păi da, tradiția, cum s-a format? Tradiția a început de undeva, da. Da. Eu nu mai vreau să las pe alte generații, să zic așa, să facă. Am zis, nu e nimic politic, nu-i nimic, nu mă interesează
primăria, Consiliul Județean, cu tare instituție sau cu tare partid sau sponsor sau pur și simplu cine vrea, haideți să facem un front comun, da. Și încercăm. Cine vrea să facă, să pună umărul foarte bine, cine nu foarte bine, nu ne supărăm. E un bulgăre. E un, da, bulgăre. Și pornește a început de undeva. De la un bulgăre, da. Și efectul ăsta... Buldonej. A început cu un proiectel, așa de nu știam efectiv ce să fac. Cu câți oameni ați început? Deci era Curtea Artiștilor 2018. Într-o curte de casă, în cartierul Traian, unicul meu plecat în Italia, avea casa, avea curtea, fratele meu la liceu, hai să facem o echipă de voluntariat, 8 voluntari, am fost la putare firmă câteva ecusane, câteva tricouri, am fost la o firmă de, asta de lemn, ne-au dat lemn, am început să construim scene, am mai strâns niște bani din sponsorizări, am sunat 3 trupe, practic una din Cluj, un one-man show din Sibiu și o trupă de impro de la Petroșan și Oradea, că au făcut eu o combinație, că nu aveau destui oameni. Și două lucruri în premieră, adică one-man show și trupă de impro n-au fost niciodată în Zalău, plus spectacolul ăsta de la Cluj, istoria teatrului povestit de un ardenean și moldovean, că zic, da, tocmai bine pentru ceva așa de început, că îi treci prin exact tot. Cu intrare gratuită, fiind primele evenimente, am făcut câteva afișe, am primit comunicate. Da, a fost munca voastră, deci. Da, deci, cum am știut, eu n-am mai făcut management cultural, management... A, deci așa a început și partea asta, da, tot dintr-o provocare. N-am avut niciun studiu, nicio provocare, pur și simplu luasem după... Sigur că acum dacă aș reface, probabil... aș avea alte idei. Exact. Și am astăzi... avut 3 vineri consecutive, 3 zile de vineri consecutive în care am avut 100 de oameni. Bun. Cu urnă de donații sau și donat ceva bani, am zis, nu știam de unde, oricum când am început proiectul, ca la fiecare proiect aproape, de altfel, printre primele știi proiecte, unde nu, știam începe, de, nu, știi cum, nu știam de unde da, scot banii până așa la final, deci nu știam. S-a terminat, a avut succes, am zis, hai să continuăm. Am început să punem bilete, am făcut stagiune de toamnă, am făcut un festival de teatru, da, în decembrie, ceea ce e tocmai atipic. Noi facem stagiune de teatru vara, da, când toate teatrele în țară sunt închise, exact, și festival iarna, când festivalurile, mă, normal, se fac la începutul verii toamna. Bun, și astăzi în echipa ta câți oameni sunt? Deci ați început 8 și astăzi? Deci astăzi avem... 35 de voluntari. Super. Activi. Și tineri. Sigur că și mai plecat, de alte vârste sau... Că în echipa de voluntari lucrăm doar cu voluntari de liceu. Sigur, acum mai avem câțiva care au plecat la facultate și au rămas. Da. Dar lucrăm cu liceni din două motive. Pentru că, unul, au nevoie de activități în care se implice. Au nevoie îi să... Îi ajută dacă da, trec aceste activități într-un CV? Sigur, le oferim contracte de voluntariat, diplomă de voluntariat. Vreau să le dau ocazie, pentru că eu nu cred că voluntariul trebuie să ofere, el trebuie să și primească, ba chiar mai mult decât oferă. Așa că ei vin la această, în această platformă pe care am denumit-o Art Voluntariat. Primesc sarcini simple, de la plasare de bilete, la rânduri, la protocol cu actorii, la flori, la... deci sarcini sunt mai simple de obicei, dar ei au ocazia să vadă, să mai facem și ședințe și să vadă un întreg. Să intre cumva în lumea aceasta poate încet, ei, încet. Poate din ei câțiva... Vor prinde gustul și vor vrea ce bine. Și dacă nu, e un câștig pentru ei în orice meserie ar face. Eu sunt convins de chestia asta. Bun, și pe lângă cei 35 de voluntari, pe lângă cam 35 câți oameni de... se implică efectiv? Adică sunt actori și sigur, te ajută avem, pe tine. Deci acum noi lucrăm cu actori din toată țara, da, chiar și din afară. Îi aduci aici, da, la Zalău? Ca invitați. Sigur, mai avem o echipă care încă nu e de... pentru că tot e o chestie foarte tânără. Da. Iar este în progres, noi, da? Noi nu avem resursă umană specializată în Zalău. Deci nu avem un manager cultural, nu avem, deci, actori, deci, nu există.
pentru că nu există teatru. Și tocmai de-aia avem o echipă împrăștiată care lucrăm așa de la distanță, dar care încă nu, din păcate, nu am venit aici încât să avem, să fie ca la carte cu un sediu. Așa că eu, practic, trebuie să țin legătura între toți oamenii ăștia, între actorii invitați, între sponsori și echipa asta de voluntari. Ei, și eu sunt omul ăsta de legătură care reușește să adune toate ideile, toată munca și să reușim ești să facem. Ești un fel de incubator de afaceri, ca să zic eu așa. Oarecum. Oarecum. Care crezi tu că sunt sursele principale de venit din care poate trăi astăzi un actor? Și nu cred că sunt indiscretă, ci mă refer la faptul că am văzut de foarte multe ori în media spunând actor cu foarte mare experiență că iată, astăzi aflați la pensie, nu pot să-și ducă un trai decent. Astea sunt scandaluri de media și mondenități. Sau, bun, dar tu crezi că astăzi nu este... Cred. Eu cred că e exact ca în orice altă meserie. E exact ca și în orice exact altă meserie? Sigur, poate rata de succes e puțin mai mică. Pentru că, da, un actor, fel, în viziunea ta astăzi, un actor tânăr, poate trăi decent dacă are dacă pasiune și dacă muncește? Da, trebuie să muncească. Adică, nu am acum date exacte, dar cred că anual se scot mai bine de, dacă luăm și păpuși ăsta, 1000 de actori. Da. Da. Poate vorbesc prostii, poate sunt 500, dar și 500 e mult, da. 500 de actori. Pe vremuri, că vorbeam de școala vechi, ieșeau vreo 70 actori pe an. Doar la București era școala. Bun, și acum crezi că înainte erau mai puțini și erau calitativ și astăzi nu, sunt nu, mai nu mulți erau și calitativ, nu sunt calitativ. E vorba că acum e o concurență mult mai mare. Ba chiar acum sunt mai calitativ, fiind o concurență atât de mare. Problema e că, iar de aici mai pornește alt mit, că nu mai avem actori ca pe vremuri. Dar atunci erau numai, erau o mână de oameni și apăreau și la televizor și... Că acum oamenii ăștia, de exemplu, care zic din Zalău că nu mai avem actori ca pe vremuri, eu nu cred că merg ei în Brașov sau în Iași sau nu știu, în alte orașe, la teatru acolo. Dacă nu apar la televizor, că la televizor oricum acum nu mai e o calitate să apar. Și la televizor se face o selecție mai nou? Da. Nu prea reușești să-i vezi. De-aia e și mitul că nu mai avem actori ca pe vremuri. Mă, surse de venit sunt, în funcție de ce vrei să reclame? Faci. Asta pe partea de reclame, pe partea de film, sigur, se caută în funcție de evenimente. Actor, de față, de talent, de evenimente, sigur, se caută. Acum, ca să treci, dar în asta te poți angaja foarte, te poți angaja la un teatru. Chiar am exemplu unui coleg, a terminat acum la Sibiu, acum vorbim, proaspăt absolvent, s-a dus și a dat casting la Arad, da. Care n-are Aradul, că Sibiu nu prea au nicio treabă ca... colaborări, au fost 12 oameni și l-au luat. Angajat pe perioadă determinată, că de acum așa se face, exact, se prelungește. Da. Dar deja joacă nu știu câte spectacole. Cred că se poate. Poți să ai posibilitatea să te... Să, tot timpul asta e frumos. Stand-up aici. Comedy? Crezi sigur că ajută? Acum, eu, din respect pentru cei care fac meseria asta de stand-up comedy, nu pot să spun că e o chestie... Dar mi se pare că e ceva dificil, nu mi se pare că e la îndemâna oricărui da, om, da, adică... Dar nu e o chestie pe care o faci ca actor, că nu ți-am mers cu actoria, nu, e o total altă profesie. Sigur că are puncte comune, dar e total altă profesie, adică nu e la fel că ai vrut să te faci pictor și ai ajuns grav. Partea de entertainer, deci, de nunți, care a apărut acum pe zonă, nu, pe ți se pare mă, că e o nișă, eu sunt într-o zonă, într-o zonă culturală care nu prea are nicio... Sigur că oricine e liber să facă ce vrea. Da, anumite compromisuri crezi că ajută un actor ca să se nu, poată adapta nu, nu, la nu, nu, nu. Dacă nu, dacă nu faci ce simți, mai bine nu faci. Adică o faci degeaba. Nu știu, dacă o faci doar pentru bani? Adică crezi că îți poate afecta sau dăuna cariera la un anumit moment dat? Să mai faci și chestii doar pentru bani. Depinde, adică ce înseamnă să faci doar pentru bani? Că... Adică pur și simplu să accepti niște contracte, dar care nu te reprezintă pe tine, Când faci o reclamă,
O faci doar pentru bani, că nu prea face lumea reclame de plăcere, din câte știu eu. Normal că faci și chestii doar pentru bani. Dar eu oricum, viziunea mea la 21 de ani, că ce nu-ți face plăcere, să faci, mai bine nu face. Adică e o meserie care îți face cu sufletul aici și cu ego, da. Și trebuie să ai tot timpul CV-ul ăsta cât mai curat. Nu îți poate reproșa nimeni dacă înainte făceai de aia. Sigur că nimic nu-i de condamnat și eu personal nu pot să judec pe nimeni că ce face cu tare sau cu tare sau cu tare. Nu-i treaba mea, important e ce fac eu. Exact. Spune-mi, Darius, înainte se spunea că românul pentru a fi fericit are nevoie de pâine și circ. Ce s-a schimbat astăzi în viziunea întaiată la 3 decenii de la Revoluție? Crezi că mai are nevoie astăzi românul de teatru, de entertainment? Pâine și circ. Eu sunt foarte supărat pe această frază. Pe această frază că desconsideră puțin circul. Ori am văzut spectacole de circ extraordinare din Canada. Și cu niște oameni care chiar își pun viața în pericol. Vorbim de artă. Da. Artă. Ba, sigur că acum ne referăm probabil la zona asta de entertainment, de să uite de greutățile vieții și Eu cred că este nevoie, ca în orice alt domeniu, trebuie pus osul la treabă. Și e nevoie pe parte culturală. Sunt orașe care o duc foarte bine. Din fericire am avut... Poate sunt orașe cu tradiție în domeniul teatrului? Nu. Da și nu. Adică tradiția contează, dar contează la modul în care o pui scovrigăriile astea și scrie facem covriș din 1000. Atât contează tradiția, cât de blazon. Dar în rest contează ce e aici și acum. Managementul instituție de aici acum. Ei, noi am avut norocul și fericirea să studiez la Sibiu, care toate barometrele culturale e cam pe primul loc. Ce vorbește de participare culturală, evenimente, acolo nu trece zi fără să nu fie 3-4 evenimente, nu doar teatru. Noi s-a pornit cu bulgările astea, tot așa s-a format festivalul în 1994, cred. În 2000, actualul director Constantin Chiriac a luat primul mandat de director și s-a ridicat oraș, adică erau 40 de oraș cu tradiție, că e cel mai vechi teatru din țară. Da, erau 40 de spectacole pe an, de reprezentații. Ceea ce e extraordinar de puțin. Acum sunt 400 pe an. Fără festival. În festival se mai joacă cu spectacole invitate, ăsta se mai joacă 600 și ceva în deci, săptămână și oameni weekend. Efectiv. Da, deci asta e doar spectacole teatrului. Da. Fără spectacole invitate, fără alte teatre independente, fără teatru gong, teatru de tinereci. Deci vorbim doar de spectacole teatrului. De la 40 la 400. Și acum, adică și două pe zi. Revenind la întrebarea mea, înseamnă că lumea are nevoie de teatru. Da. Și eu văd acolo, adică, și chiar văzusem acum vreo 5-6 ani, și acum 5-6 ani era deja față de ce acum. Acum e plin tot timpul, centrul ăla e frumos, se întâmplă și nu doar teatru, se întâmplă o grămadă de alte festivaluri și oamenii vin. Asta e că zici că totuși Sibiu nu e un oraș atât de mare. Da, adică și totuși spui că aștept să se întâmple așa ceva. E foarte conectată la tot ce reprezintă partea asta virtuală și nu mai este conectată la partea reală trăită. Se întâmplă, apar într-adevăr tot felul de noi moduri de a face teatru, educație prin teatru, cercetare muzeală prin teatru sau zone de astea prin teatru, da? Eu aș vrea să apară și teatru prin teatru mai mult. Că și dacă nevoie o să apară efectiv un teatru virtual? Nu știu, dacă poate să apară un teatru hologram virtual. Să fie poate câte apară un actor acasă la un telespectator. Da, ar fi mișto să scoți actorul din... să-l scoți pe Florin Piersic din buzunar, să-l pui. Nu, să-și povestească. Dar nu știu, s-ar putea, orice e posibil, normal că nu, noi nu ne putem gândi la ce va apărea, dar
vorbim totuși de o emoție, de o trăire, de actorul nu se preface pe scenă, că mai auzeam, a, păi tu ești actor, tu știi să te prefaci. Nu, actorul nu se preface, actorul trăiește. Dacă acolo te urăsc, te iubesc sau ăsta, el în momentul ăla iubește sau urăsc, nu se preface. Deci trece acea informație prin el, da, și ajunge să fie. Eu îți propun să luăm o scurtă pauză de publicitate. Ia, știu că ai foarte multe să spui și eu am foarte multe întrebări. Sunt foarte curioasă, dar promit să revenim după pauza de publicitate. Doamnelor și domnilor, revenim imediat. Rămâneți alături de noi la Raportul Economic. Și domnilor, am revenit la Raportul Economic. Sunt Alexandra Roșu, iar pentru această săptămână discutăm o temă de bază, ce au în comun actoria, economia și România, și avem în platoul nostru pe domnul Darius Prodan, actor și manager cultural. Ne-am oprit discuția undeva în acea frază pe care îi spuneai că nu neapărat ești pro, și anume faptul că românul are nevoie de pâine și circ. Și aș vrea să te întreb cât de mult apreciez că statul pune la ora actuală preț pe actorul român și dacă îi creează cadrul și condițiile necesare ca să-și poată dezvolta activitatea profesională, ținând cont că tu ai avut și experiențe și ai plecat în afară. Sigur că evităm să... Evităm să discutăm... Nu, evităm să dăm răspunsuri neutre, dar cum o simți tu? Repet, e la fel... Dar în orice altă meserie, încă mai e nevoie. Încă mai e nevoie de susținere. Mai e nevoie de... ce se întâmplă? În România nu e un mediu de afacere atât de bine dezvoltat. Ori în alte țări, de exemplu, teatrele, în mare parte sunt independente. Nu există teatre. Se autofinanțează, nu există teatre de stat. Eu nu pot... Putem compara doar să vorbim de eveniment, să nu luăm cu teatre, să vorbim doar un festival cum e unul de la Cluj, mare, și un alt festival din Germania. Ei, în festivalul ăsta din Germania, n-ai să vezi mare logo-uri de sponsor și ai să vezi micuț undeva, pentru că în festivalul ăsta din Germania, deși poate artiștii nu sunt la fel de mari sau sunt egal ca cel din Cluj, biletul e de 4-5 ori mai mare. Da. La teatru vorbim de aceeași. Aici vorbim de festival, că aici banii vin din domeniul privat. Biletul este cât mai mic sau dacă se poate gratuit și preponderent te accesezi pe partea de sponsorizări. Și atunci o să vezi peste tot bannere, logo-uri. Da, de sponsorizări. Asta la festivaluri de muzică. La teatru e altfel, că te accesezi de obicei pe bani de la stat. Și cu ce e mai ușor să lucrezi un eveniment? Cu banii de la stat care știi că sunt acolo sau cu banii dintr-o sponsorizare care ar putea să fie mai mari, dar totuși e riscul să iai sau să nu iai? Nu, e exact aceeași chestie, că și la bani de la stat tot mergi și dai un concurs, tot preziți un proiect, tot trebuie să iei un punctaj pentru bani de sponsorizare, e exact aceeași chestie. Deci e exact același lucru? Da. Nu ți se pare că e mai ușor într-o parte sau într-alta? Nu. Poate puțin mai simplă de oferit, de obținut la sponsorizare. Acolo e, la sigur, dacă vorbim de sume mici, atunci și eu cunosc poate un domn care are un magazin și poate să învireze acel 2%. Ți se pare că mediul de afaceri este deschis unor evenimente culturale în Zalău, de sau, da, în Zalău, și la noi în Sălaș, dar și în Cluj sau în aici, Sibiu. Începe, abia acum începe să se deschidă mai mult, să susțină. Până acum erau... Dar ce să susținem? Dar mergeți la muncă, nu la cerut, la... Deci erau simțit-o... Sigur că oamenii care au business-uri de succes, ei știu și intuiesc. Crezi că legea sponsorizării care a apărut acum este, adică vă ajută? Este un factor care contează? Normal, normal. E foarte bine că acum
și firmele mici, și cele care n-au impozit pe profit, și ele pot sponsoriza și 20% din impozitul pe venit, mi se pare foarte bine. Deci un ajutor enorm. Ca să revenim la întrebarea asta, momentan, arta, teatru, cultura, nu își permite să pună prețul unui bilet atât cât ar face. Pentru că oamenii nu au atâția bani să plătească arta și teatrul la adevăratul nivel. Da, fiind economist, acum scurează să te întreb, cum crezi că se poate construi prețul real al unui bilet pentru un eveniment? Dacă vorbim de prețul real raportat la România, tot timpul e în funcție de actor, în funcție de sală, în funcție de costuri, în funcție de... Eu așa le calculez. Eu sunt un om de bun simț și... Bun, asta înseamnă că trebuie să ai un buget pentru un eveniment. Sigur. Și tu îți faci un planning, da? Sigur, și da. Știi exact care sunt cheltuielile pe acel eveniment și cât ar trebui să fie... Da. Profitul, astfel încât după ce scazi toate cheltuielile, să rămână ceva, nu? Că până la urmă, dacă nu rămâne nimic, acum, dacă rămâne, e voluntariat. Bine, da. De obicei, noi fiind un ONG, lucrăm ca voluntariat. Și când rămâne, niciodată nu ai de ajuns și mai trebuie să mai ai un reflector, o boxă, o cutare. Deci, oricum, ceea ce fac eu acum și ce modul prin care activez prin Asociația Pro Teatru, să înțelegem clar, nu e un business. Eu nu prea știu să fac business. E o chestie pentru comunitate. E un hobby antreprenorial, oarecum. E o chestie de... Nu mă interesează în niciun fel să facem bani. Mă interesează să formăm un public și să înființăm un teatru. Dacă voiam să fac bani, puteam foarte bine să-mi iau 100 de copii până deci în clasa 5-a și să predau ore de actorie. Mă vedeam că e 8 ore pe săptămână, ceea ce e 8 ore pe săptămână. Luam o taxă de înscriere, închiriam un spațiu și făceam bani. Și făceam chiar bani ok, să trăiesc destul de bine. Mergeam la București, mergeam prin alt și rămâneam în București, de exemplu. Nu mă interesează să fac bani. Banii o să vină la un moment dat, deși noi chiar nu crezi că nu... se întorc, adică dacă tu construiești și ai niște baze, dar nu, se întorc în timp. E un pic absurd că nu ăsta e scopul meu, adică nu mă interesează că se întorc sau nu se întorc sau mă interesează să pot să fac ce vreau cu plăcere. Acum viața e scurtă, nu? Dacă voiam să fac bani, mă apucam de un business, nu? No, poate că o să te apuci în timp. Sigur, a nu se confunda faptul că, eu nu la asta mă refer, deci tipul de management cultural pe care îl propun eu, concept pe care îl iau de la Sibiu, e că această cultură, acest teatru, nu trebuie să fie pe minus, deci nu la asta mă refer. Ea trebuie să facă profit. Nu trebuie să facă eu, nu trebuie omul. Să faci rabat de la calitate, bănesc că despre asta vorbim. Nu omul, la un dat și omul va face, bineînțeles, un profit, dar să nu se înțeleagă că acest teatru care îl propun eu trebuie să ia, e tot timpul pe mine și nu va... Ba da, trebuie să facă bani, cât să se dezvolte și să mai facem o sală de teatru, să mai aducem doi actori, să facem un spectacol mai wow, mai... Deci, în sensul ăsta vorbesc. Da, spunem cam cât la sută din profitul unui eveniment ar trebui reinvestit. Acum discutăm despre faptul că tu ai această asociație și așa cum spuneai, mai este nevoie de un reflector, mai este nevoie de o boxă. Setat tu un procent sau... Da, eu am setat la 100%. La 100%? Da, din profit. Din profit. 100% din profit se reinvestește. Din mult? Profitul nu-i foarte mare. depinde, deci asta de la caz la caz, mărimea asta profitului, dar eu fiind, totuși vorbim de o asociație non-profit, adică nici... Sigur că a fost de multe ori când jucam spectacole în care jucam eu și făceam contracte cu toți actorii, dar pe mine nu mă plăteau. Pentru ce să... Eu nu cred că... Momentan suntem la stadiu în care nu-mi permit,
Dar din moment ce primei sponsorizări, primei mai de acolo, primei de acolo, eu nu-mi permit, eu și să vreau și să pot, nu-mi permit să iau bani și apoi să contactez cu tare sponsor sau cu tare sponsor că n-am destui bani pentru un eveniment. Da, corect. Spune-mi, te rog, Darius, ți-ai pus vreodată problema publicului care vede mai multe afișe, că acum de regulă nu, cu afișe, dar și în mediul online vedem foarte des vânzări vândute de bilete pe partea aceasta online. Cum știe, nu știu, publicul dacă un eveniment sau, mă rog, o piesă de teatru este calitativă sau nu este calitativă? Cum știe dacă să aleagă un spectacol sau să aleagă alt spectacol? Noi discutăm doar de oamenii care sunt pe afiș, adică dacă vede un actor mare înseamnă ăsta din start eveniment bun și dacă văd niște nume necunoscute nu mă duc. Deci noi am prin evenimentele pe care le-am făcut până acum, ne făcând rabat de la calitate, aducem un anumit. Sigur că facem și noi cât mai divers posibil, dar din punct de vedere al calității, un anumit. Avem un anumit standard. Nu spun că suntem cei mai buni, Doamne ferește. Se poate mult mai bine, dar raportat la buget, deci bugetul pe care avem la calitate, suntem, deci raport preț-calitate, suntem cei mai tari. Aici nu pot să contest. Bun, eu te întreb omul care nu știe, care nu a avut contact, spre exemplu, zona asta și atunci el se uită. În weekendul ăsta, spre exemplu, am, două spectacole, bun, la care mă duc. Într-unul este un nume foarte mare, nu? Sistemul ăla, un om locomotivă, nu? Da, este un om și trage și pe restul non-name după el și unul avem numai niște nume pe care, de care n-am auzit. Ne poate duce în eroare, da? Sunt multe, se poate într-adevăr să inducă în eroare, se poate, vorba de multe chestii, de promovare, de, acum sigur, nu se poți niciodată să iei pe toți oamenii într-o sală de spectacol și nici n-ai nevoie de toți oamenii într-o sală, că ai nevoie de 100, 200, 600, câte locuri sunt, n-ai nevoie niciodată de... Da, și în funcție de piesa respectivă, acum poate să este o comedie, este public, nu, pentru comedie. Da, este o piesă dramă, este public pentru zona respectivă. Noi facem acum reclamă targetată și în mediul online, adică dacă e o piesă pentru o categorie de vârstă, o targetăm pe categoria... A, deci deja faceți partea asta de marketing țintit. Sigur, dar nu ai cum. Okay. Nu ai cum. Poți iarăși la preferințe, la... Cum încercăm să ne... Repet, eu acum studiez, sunt primul an la managementul instituțiilor și evenimentelor culturale. Program master? Da. Eu n-am nicio experiență în domeniul ăsta al management. Tot ce am făcut până acum, am făcut după o logică și după o intuiție, să spun. Am o intuiție de manager, dar nu am o... față de altcineva, sigur că am început și eu să mă documentez, să verific, să întreb. Dacă nu practici, nici nu o să poți să... Eu tot ce am câștigat, am câștigat prin practică și prin eșec și prin intuiția asta. Noi facem, da, și promovare țintită, iarăși, asta însă, acum a apărut conceptul ăsta online. Asta se face și fizic. În modul de unde spui afișele, unde începi să vorbești, unde mergi să vinzi bilete, unde... Deci, asta se poate face și fizic, nu doar online. Una e să spui, dacă vrei să ai tineri, pui afișe în liceu, nu? Adică, pare a fi un concept nou, dar nu e chiar atât de nou. Care crezi că e cea mai bună metodă de a sprijini un eveniment, adică și de a-l mediatiza, adică de a-l sprijini așa, prin comunicare? Care e mijlocul astăzi care crezi că atrage cel mai bine, magnetul care atrage publicul, așa cum îl simți tu sau din experiența ta? Online, clar. Online-ul atrage, în Zalău. Vorbim de Zalău și după aia să vorbim și despre Sibiu, că ai spus că și acolo mergi. Din păcate, oamenii nu au cultul de a merge la evenimente. Nu participă atât de mult. Ei, neparticipând, care sunt oamenii care ar fi înclinați să meargă? De obicei sunt oamenii mai tineri care folosesc, sau oameni cu o altă perspectivă care folosesc aceste rețele online. La Sibiu, de exemplu,
Chiar mă miram că noi facem de multe ori evenimente pe Facebook și când jucăm și spectacole studențești și ăsta înainte cu două zile. Da. Și e o crimă să faci înainte cu două zile. E riscant? Cum, dar trebuie înainte cu două săptămâni, trei săptămâni, o lună. Și aici faci înainte cu o lună, aici acasă? Acolo voi fac înainte cu două, trei zile, sala plină. Sigur, teatru face înainte cu mai mult, dar m-am uitat. Nu au deci pe evenimentul pe Facebook, nu au participare atât de mare față de publicul care raportat la noi, da. În care noi avem o participare pe Facebook, dar nu avem public. Cum se explică? Acolo se explică pentru că se face chestia asta de mulți ani. A, e un gust deja. De 20 de ani oamenii s-au obișnuit să se uite pe stradă la afișe, să vadă acolo. Deja știu, există agenție teatrală, există... Deja oamenii știu de unde să-și ia informația. În astfel încât când a venit nou val ăsta de promovare online, de reclamă, de pe social media, sigur, funcționează într-o parte, dar deja oamenii erau, aveau canalele de comunicare, existau și funcționau. La noi, neexistând, nu avem, avem câteva borcane de astea de afișaj, dar nu se uită nimeni la ele. Deci, ce se întâmplă de multe ori să vezi oamenii care trec pur și simplu pe lângă afișe, pe lângă panouri, dar, și efectiv nici deci măcar nu tot capul. Deci astea trebuie construit într-un anume fel, trebuie amplasat într-un anume fel, trebuie să fie atractive. Momentan la noi e o bucată de metal, trebuie să fie o lege, cred că și există, eu personal nici măcar nu le-am folosit. Da, aceste. Nu mai ai voie să le lipești afișele peste aceste tot, sunt doar zone special dedicate. Nu, vorbim de zonele astea, eu nu, nici măcar nu le-am folosit niciodată, pentru că trebuie să-l obligi pe om. Ai pus afișul, foarte bine. Plătești o taxă, foarte bine. Dar când s-a terminat, vii și-l iei. Da. Trebuie un afiș, sunt afișele de alea cu geamuri de sticlă. Cu, da, că noi vedem acum o istorie de afișe. Dacă, da, pusă o grosime. Ceea ce e oribil. Da. Normal că nu-ți vine să te uiți oare ce mai apărut. Da, nimic cred frumos, că nici nu înțelegi foarte multe că apare o jumătate dintr-un afiș pe ăsta alt afiș. Exact. E nebunie. Nu, n-am pus pe pereți afișe, de multe ori am lucrat cu firme, cu licee, cu care au spațiile lor de afișe. Ceea ce au se vede mult mai, ajunge informația la vizibilitate. Și pentru că, iată, ne apropiem de finalul acestei emisiuni, mult prea repede zic eu, față de câte lucruri aș vrea să te mai întreb. Spune-mi, te rog, ce crezi tu că au în comun astăzi actoria, economia și România, dacă asta a fost tema emisiunii noastre? Există ceva care le leagă? Da, există. Oamenii, întotdeauna un om sau mai mulți, poți să lege orice. Acum, actoria și România, cum am spus, ca în orice altă meserie, deci bănuiesc că există câteva puncte comune. Sigur că e loc de mai bine întotdeauna. Economia și România, aici nu mă pronunț că nu sunt economist. Nu, dar bănuiesc că un actor trebuie să aibă un venit, nu? Ca să poată supraviețui. Sigur. Actoria și economia, să luăm și pe partea asta. Aici, acum, având o duplă calitate și de actor și de manager, aceste două firi, să spun așa, fac o pereche foarte bună. Okay. Cred că te ajută foarte mult și unul pe altul. Ca actor, se pot exclude ca actor, aceste trei elemente din ecuația? Nu, în niciun caz. Nu, ca actor, primul rând trebuie să știi un pic care e piața, ce oferte să accepți. Pentru că dacă accept niște oferte pe bani, foarte puțin, dar de-a dragul de accepta, strici piața, le faci rău altora, oferte de film, oferte de mai ales oferte de reclame. Oricum există și se practică. Sunt actori care stau, urmăresc, cerezi cu urechea, pe cât îi dai lui ăla, hai că vin și fac eu pe jumătate. Bun, și în final merită să fii actor în România, dacă asta îți place, da, să normal, faci. Normal, merită să fii actor, merită să fii manager, merită să fii economist, merită să fii orice, atâta timp cât o faci cu pasiune și vrei să transmiți ceva, să
Vrei să spui ceva, ai un scop. Dacă ești doar de dragul de a fi, ceea ce din fericire în actorie, deci în domeniile profesionale, se întâmplă mai puțin, atunci mai bine nu o face. Bun, și da, să fii actor aici în România sau să pleci în străinătate? Da, da, să fii actor. Aș spune, dacă vrei să pleci, pleci, dar eu sunt de părere că trebuie să rămânem aici. Cei care au plecat să se întoarcă din orașe mici în orașe din orașe mari în orașe mici, din afară în țară, e un nivel micro și macro, să nu mai fugim de probleme și să mergem unde mai bine, să rămânem aici, să muncim, să construim și chiar dacă pe bani mai puțin, pe experiență mai puțin, să construim ca să ridicăm și noi zona asta, țara asta de care ne tot plângem, că plecând în altă țară, sigur, mulți pleacă de nevoie, pleacă, dar... Dar în urmă ce rămâne? Adică da, nu rămâne nimic. Urma... Practic facem, amânăm acest proces, nu facem noi, că o să facă alte generații. O să facă ăștia care rămân. Sau o să facem noi, dar peste 10 ani. Noi avem, nu știu cât timp mai avem, dar noi avem un respect foarte puțin de noi, față de noi, deci eu de mine, față de cel de cu... Sunt oameni care și-au credite pe 30 de ani, pe... Ăla, omul ăla, el, deci în viitor, peste 30 de ani, păi ăla nici nu există pentru el. N-ai respect nici pentru câtă treabă, de multe ori, câtă treabă nu-ți lași pentru mine. Lasă că o fac mâine. Am ajunge în altă direcție, România ar ajunge în altă direcție dacă am avea respect față de cei de lângă noi. Da, și înțeleg. Față de noi, efectiv. Și pentru față de noi. Dacă eu stau și mă gândesc, lasă că fac mâine și ăsta, odată că nu se întâmplă lucruri, odată că n-am respect. Adică îi dau eu celui de mâine, deci îi dau treabă. Deci îmi dau mie treabă, ceea ce-i... hai să-i fac viața mai... să-mi fac mie viața mai ușoară. Dar noi, de multe ori, nici peste o săptămână, nici pentru... deci peste o zi, da? Pe 30 de ani. La noi nu există viziune. Dar peste... eu... omul de mâine nu există. Și nu alt om. Aia, și noi trebuie să interesant. Facem să există. Da. Îți mulțumesc foarte mult, Darius, pentru prezența ta la emisiune. Cu siguranță cei care ne-au privit au avut foarte multe lucruri de învățat de la tine și tu ești un exemplu pentru tinerii din generația ta. Doamnelor și domnilor, punem punct emisiunii Raportul Economic din această săptămână. Sunt Alexandra Roșu și nu uita, economia de azi nu-i la fel și mâine, dar tu contezi mai mult decât crezi. Pe curând!